Au fost aprobate metodologia și calendarul de înscriere a copiilor în învățământul primar pentru anul școlar 2017-2018, prima etapă a înscrierilor desfășurându-se în intervalul 27 februarie-16 martie. Școlile s-au pregătit și primesc deja părinții pentru consultări. La școala noastră, începând astăzi 23 februarie, este prima zi a porților deschise, este prima întâlnire pentru consilierea părinților, respectiv tutorilor, care doresc să înscrie copiii în clasa pregătitoare începând din toamnă. Tot astăzi și cu ocazia zilelor porților deschise, părinții viitorilor elevi pot vizita toate spațiile școlii, începând de la săl de clasă până la laboratoarele unității noastre de învățământ, astfel încât fiecare familie să poată analiza oferta școlară și să înscrie copiii în cunoștință de cauză. Părinți, bunici, tutori, în fiecare zi sunteți alături de noi aici în grădiniță, pentru că vă întâlniți cu doamna educatoare, aduceți copiii și luați-i fiind la o vârstă fragedă. Ne întâlnim astăzi și încă o dată bine ați venit la Ziua Porților Deschise. De data aceasta ne adresăm acelor părinți a căror copii împlinesc 6 ani în 2017 și care iată că la anul vor fi deja elevi în clasa pregătitoare a învățământului primar. A doua etapă de înscriere va avea loc în perioada 24-30 martie.